Mă numesc Penio Ștefan, sunt radioamator cu indicativul YO3JW, născut în 1944, radioamator din 1962. Ceea ce vedeți aici este una dintre versiunile realizate de acest radioamator, în care calculatorul preia efectiv ceea ce face omul de obicei. Calculatorul, laptopul, monitorul, stația, antenele sunt pe afară. În momentul când puneai căștile pe urechi, ieșeai din lumea normală. Intrai într-o altă lume în care erai tu și cu corespondentul tău, care nu conta de unde e. Putea să fie din țară, putea să fie din Italia, putea să fie de oriunde, putea să fie un portar, putea să fie, știu eu, un medic, putea să fie un cap încoronat, cum era, de exemplu, regele Iordaniei la vremea respectivă. Apel general de la YO3, Japonia Whiskey Yankee, Ontario 3, Japonia Whiskey cu apel în 80 și ascultă. YO3 Juliet Whiskey, se cheamă Yankee Oscar 3, Foxtrot, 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 YO3 Foxtrot, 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 recepție. YO3 Fox, revine YO3 Japonia Whiskey. Bună după amiaza, bucuros de chemare, controlul de la mine e 5-9, inteligibilitate totală, tăria semnalelor 9, uneori chiar peste. Operator PIT, Papa India Tango, în momentul de față la Năieni, în județul lui Buzău. În 1962 exista un tramvai care odată pe săptămână venea și ne ducea la Palatul Copiilor, care era Palatul Cotroceni de azi. Am fost acolo cu tot grupul, ni s-a arătat tot ce era pe acolo prin zonă. Majoritatea am vrut să mergem la cercul de planorism și construcții aviatice. Cercul era complet ocupat, camerele alăturate, într-una dintre ele era cercul de telecomunicații. Și am zis să încerc. Și am ajuns la acel cerc unde, într-o cameră lungă, așa de vreo 20 de metri, erau diferite aparate de telecomunicații de la CFR și de la alții și în capătul ei era o stație de radioamator cu indicativul YO3KPA. Mi s-a aprins beculețul și de atunci am tot activat. Era o activitate care se suprapunea peste activitatea profesională și era făcută din plăcere. Ăștia sunt unii care fac mizerie. Adică echipamentele nu sunt reglate. Ăștia sunt niște băieți dinspre soare răsare. Deci se poate vorbi și cu ei. Dacă te pricepi la limba rusă sau la nu știu ce, poți să faci treaba. Erau niște subiecte care erau urmărite într-un fel, adică nu erau bine să faci aprecieri politice, că nu e mâncare, că nu știu ce și așa mai departe. Dacă nu vorbeai treburile astea, era liniște. Când puneam căștile pe cap, ieșeam din zona locală. Eram în altă lume. Nu, controlul era strict și nu poți să uit că ne aduna o dată pe an în sala de la Ministerul Afacerilor Interne, acolo pe malul Dâmboviței, unde venea câte un reprezentant a unui serviciu care ne prezenta anumite aspecte legate de ceea ce se poate și ce nu se poate. Dar, în principiu, dacă nu călcai pe bec, nu aveai problemă. Exista o lege care te obliga să dai raportul la conducătorul întreprinderii, ce ai discutat în formă scrisă. Și băieții mai activau și pe cont propriu, nu așteptau să vină rapoarte. Și atunci trebuia să ai ce să le zici la momentul oportun. Frica era la ea acasă. Tot timpul era chiar o psihoză în sensul ăsta, adică dacă te vedea cineva că te duci undeva cu ceva aparatură, nu știu ce, imediat intra la bănuială. Aici echipamentul este un transceiver tot industrial, ținut, Tango
aproximativ 100 de W puterea de emisie, iar antena este o antenă dipol sub formă de vei întors, amplasată pe acoperișul blocului cu 9 etaje unde locuiesc. Au fost anumite momente când radioamatorii au avut un impact puțin umanitar, dacă se poate spune. Deci au fost evenimentele când a fost cutremurul din 77, când pentru o perioadă de câteva zile comunicațiile au fost foarte delicate și la vremea respectivă foarte mulți români erau plecați în străinătate. Și printre ei erau și radioamatori și ei au luat legătura cu noi de aici din țară și vreau să afle ce s-a întâmplat cu rude, părinți și așa mai departe. Și era foarte simplu, am dădea numărul, sunam, spunea că totul este ok, se liniștea lumea. După vreo 3 zile ni s-a dat a înțelege că comunicațiile au revenit și să ne oprim. La un moment dat am publicat un ghidul radioamatorului care l-am și dat pe piață, cum s-ar zice. Și oamenii au știut de mine. Dar între timp a venit noua generație cu alte idei și ăia bătrâni încetul cu încetul câte unul mai dispar. Și asta este. Există de pe perioada când se lucra în telegrafie o serie întreagă de prescurtări. Multe din ele sunt din limba engleză. Deci în loc să zici mulțumesc, îi pui în telegrafie TNX. Sau dacă vrei să spui vă rog, în loc să zici please, îi spui PSE. Acum, în loc să zici salutări, îi spui 73. La sărutări se zice 88. Mai există și altele, 99 dispari și așa mai departe. Dar astea sunt uzuale. Și există un cod numit codul Q, care a fost preluat de la aviație și respectiv de la marină și adaptat anumite zone din el pentru uzul amatorului. De exemplu, nu spui localitatea, spui QTH. Sau nu spui distanța dintre două stații, spui QRB. Și atunci e mult mai ușor în telegrafie să transmiți decât să transmiți tot cuvântul întreg, care poate să fie destul de greu de copiat și așa mai departe. Ai vorba Y cu 3 F, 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 Y cu 3 JW. Y3 Juliet Whiskey, aici în Oscar 3 Foxtrot, Foxtrot, Foxtrot. Vrem întâlniți la ora actuală la București, cel acoperit, temperatura undeva la 25 de grade și atmosferă calmă. Y3 F, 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 revine Y3 JW. Ok, Cristi, mulțumesc mult de tot pentru tot ce mi-ai transmis, inclusiv informațiile din capitală. Văd că acolo vremea e mai caldă, aici este în jur de 22-23 de grade în acest moment. O pâclă ușoară care acoperă cerul, dar e plăcut. Există o șleactă de radioamatori care s-au specializat pe comunicații cu reflexii pe lună. Legăturile pot fi realizate în unde ultra scurte. Acum nu mai știu exact cât este suma totală în decibel între lună și pământ și cât se pierde la reflexie acolo. Ele s-au calculat și ca să poată să ajungă să se lucreze, s-a ajuns undeva că cele două stații trebuie să aibă antene. Dacă au, să zicem, 1 kW la emisie și, să zicem, un receptor cu 8-9 decibel la recepție, trebuie să ai undeva o anumită sumă, să zicem 30. Și asta se împarte între cele două antene. Deci, o antenă cum e asta de aici, de la mine, are vreo 10 decibeli. Dacă vrei încă 3 decibeli, mai pui încă una lângă ea. Dacă mai vrei încă 3 decibeli, mai pui încă 2. Și așa mai departe. Unele au și vreo 60 de antene. E așa, ca un arici ridicat în sus și îl învârte pe cele două direcții, pe azimut și pe elevații. Eu n-am reușit decât una singură. Și aia a fost într-un concurs și era la orizont, a ieșit acolo luna de după dealuri și în momentul ăla am reușit să prind o legătură. Conform statisticii oficiale, există în jur de 4.000 și ceva de autorizații în România. Mulți dintre noi suntem denumiți în ghilimele dinozauri, pentru că bănuiesc că mai devreme, mai târziu, această activitate ar putea să dispară. În momentul în care ai în mână un telefon care este un radioemițător cu care ai la picioare tot globul,
E greu să explici unui copil că, domne, te apucă-te de radioamatorist, că îți faci o stație, lipești nu știu ce, pui o antenă și poți să vorbești de acasă. Când el cu telefonul face același lucru. Yes, indeed. Oh dear. But I wonder what the winter will bring, because I say up here in the north we've had a very poor summer, and of course it's the influence of the North Sea. The North Sea being so close, you know, we are relatively close to the North Sea. What, 20 miles, 30 kilometers away?